Lucia, te iubesc, ești cea mai bună, ești cea mai bună. Look, I guess. What? Nein, was ist das denn, Digga? Ich dreh durch. Digga, na... Câte fete avem? Tu vorbești serios? Na... Digga, was ist das? Nu am mai văzut... Nein, bro! Cum arată orașul? Tu vorbești serios, mă? Nein, ich dreh... Digga! Ich hab... Was ist das, Digga? Hä? Crocodile avem? No way! Bro, ich dreh durch, ich hab kein... Inima mea... Cum îmi bate inima în momentul de față, tu... Ce... We're gonna get through this. What? Bro, avem și accent... Nein, bro, avem bikers, avem orice. Cine e ăsta, mă? Cum? Oh my god! Uitați-o pe Lucia, bro, o iubesc. Trust. Nu cred. Nein.